Doamnelor și domnilor, Partizan! Ia microfonul, nu vreau să fugiți. Acum, genial, ca întotdeauna. Unde ați plecat? Să înțeleg. Pădure. V-ați dus în pădure. Da, întoarce-te. Eu chiar sunt... Am înțeles. Și să faceți o partidă mică. Am înțeles. Anul trecut spuneam că erați pupăza din tei. Mulțumesc. Anul acesta sunteți partizan. Toată lumea știe, Artane, că tu cânti și în corul radio. Spune-mi, cât de greu sau cât de ușor sau cum e schimbarea asta de la stilul din corul radio la ceea ce faceți voi la Partizan, de la frac la costum de seară. E foarte greu, e cel mai greu lucru. Băieții iau și posibil. ceasul? Nici nu știu cum de pot face lucrul ăsta. Într-adevăr, e foarte greu. E greu. A fost greu ca o melodie pe care voi o cântați anul trecut să ajungă bine plasată în topuri anul ăsta? Fata mea. A fost greu, da. A fost greu. Bine. Voi aveți 5 minute într-o zi, oricare, în care să fiți serioși? Nu. Da. Când? Am mințit, vezi ce e să minți? 807 telespectatori au sunat și au intrat în competiția pentru premiul de 3 milioane de lei. Eu vă mulțumesc foarte mult că ați venit în această seară. Noi vă mulțumim foarte mult. Și vreau să mai veniți, pentru că se pare că se poate transmite un strop din genialitatea voastră și la prezentatori? Nu. Fii serios, te rog foarte mult, nu ne pune în situații de a returna cuvinte nemaipomenite. Tu ne spui nouă așa de După ce băieții mi-au admirat ceasul jumătate de oră, mi-e și frică să mai stați aici. Vă mulțumesc foarte mult încă o dată, Partizan! Mulțumim foarte mult!